Dai la o parte. Sai! Bun! Frontă! Ui, mama, ui! Doamne ferește, necurăță! Și faceți voi aici, băi? A, mama, noi facem parcur! Parcur facem! Parcur în casă, băi! Da, mama, că afară plouă! Unde plouă? Ia uite că-i soare afară, băi! Aha, eu chiar că-i soare. Dar mai devreme ploua ca cu găleata, mama, afară! Băi, dacă vreți să faci parcur, afară ieșiți! Ei, mamă, las că facem în casă, ia aici pe saltea, nu stricăm nimic. Ia să ai, bro, era. Ia, vezi, nu stricăm nimic. Ha, salteaua e tare ghine. Salteaua mea și e nouă și ortopedică! Ei, las, mama, ei de mai vechi, îți cumpere alta. Moși vă arăt eu vouă! Bro, fugim, parcur! Parcur! Parcur, bro! Parcur! Oh, parcur! Aleu! Ce faci, măi? Unde ești? E ca așa, poate viață. Ce faci? Cum sunteți, purtășini? Vă găsesc, eu nu scăpați de mine! Nu sunteți drășilor! Vă găsesc eu! Nu s-a așa! Unde vreau să scos purtășunii de acolo? Parcur, bro, fugim! Nu arăt eu vouă! Unde ești, purtășunii, te găsesc? Nu ești! Mama! Gata! Treci în Mama, hai calmează! Ce faci, măi? Fugim, măi, că mama s-o nervată! Fugim! Să facem parcur mai departe! Ce faci, măi? Dă-te, uite cum trebuie! Arată și faci. Băi, dar eu fac fix așa numai că în front, vrei? Dă să arăt așa, mă! Și eu și poate arată. Eu îi caut pe afară, dar ei fac parcur prin casă! Măi, voi parcur, ieși să distrugeți casa și salteaua, măi! Ei, sărărate, Ridică-mă, poți să ridică! măi, vă ușinit toate! Mama, dă-ne pași, mama, că noi facem parcur, așa e, bro? Bă, da, vă amuși parcur, trece! Măi! Mamă! Și pe tine! Și pe tine! Ce? Fugim, mama! Fugim! Mama, lasă-ne în pași că noi vrem să facem parcurs, știi? Mama, hai că... Ui, hai, sui! Dai! Mama! Mama, vrei nuși? Ce faci, mami? Ce, chiar suie? Mama, nu ți iei cât de periculos. Tu ce ai nebunit? Și voi nu scăpați de... Na, mama, unul cu șoară, vrei? Ui, mama, surcă până. Asta e periculos. Uite, și tu coșănăți! Unde fugiți?
super parcurs, bro! Ui, mama, tu pe noi nu ne prinzi, că noi facem parcurs, așa bro? Ce mai? Ce faci? Aha, hai, prinde-l, mama, prinde-l! Mama, tu n-l prins că el face parcurs! Hai, mama, prinde-l! Super parcurs, super Spider-Man! Hai, mama, prinde-mă! Ce coașe? Ua! Uite l-a dus! Uai! Hai, mama, prinde-l pe dânsul! Uai, bacalișia! Măi, pușii, măi! Parcurs! Parcurs! Mama! Parcurs! Pușe! Parcurs! Uai, bine, mama!